E Malvolia cea rea, e Malvolia cea care face mereu șicane, e Malvolia care nu este niciodată din tipar. Fabianskaya, nu te arungi așa un pic pe suflet dacă ne-am bate joc de cârnățara asta de Malvolia. Dar cum nu? Aș fi în al nouălea cer. Să clocotesc de vie în sucul propriu al melancoliei mele, dacă aș vrea să ratez măcar un strop din distracția asta. Știi că din cauza ei Olivia e supărată pe mine? M-a părât că pariez la luptele cu animale. Să încerc să-mi aduc aminte când a decis Boton să o facem cu accent rusesc. E un personaj destul de eliptic, cumva ni se părea amândurora că nu are un traseu foarte bine stabilit și că e greu să o facem să fie foarte coerentă. Și atunci, într-o zi la repetiții, cred că m-am îmbrăcat cu ceva, cu o blană, mi-am pus un guler de blană sau ceva și el a zis, dar dacă ar fi